Aici la oamenii ăștia nu le de zăpezit. Bine că e nins astăzi gheață. Copilul lui prietenii meu și-a rupt piciorul sau era să-și rupă la că mergem, ieșim pe partea, că-s două variante. Depinde dacă ești din Comuna scris. Sadu și s-au plătit de zăpezia pe Comuna Sadu, nu toate străzile din Comuna Sadu, oamenii ăștia plătesc impozit. Păi normal, da. Uite acum, intrăm aici, dacă voi ziceți că e de zăpezit, mergem în toate străzile din Comuna Sadu, da? Uite că sunt mâniat, eu am uitat dimineața răscal. Și vedem toate sunt dezăpezite, toate stau sub autopie. Uite aici oamenii ăștia, uite, ne vedem dacă putem ieși cu mașina, avem un Sandero aproape nou. Să vedem dacă putem scoate oamenii ăștia au mașini. Să vedem dacă, bă, și dacă corupt, încerc să ieșim la deal. Că să plătesc niște bani din banii publici, hai să vedem până unde putem ieși. Nu cred că mai putem ieși mult. Hai să vedem. Cam asta e. O mai forțăm? Nu. Auzi, mai ieșim? Nu. Oprim și ne dăm jos frumos. Eu vreau să mă duc până la Elie, că e prietenul meu, dar nu pot să ies cu mașina și poate mă doare picioarele. Deci de aici nu mai putem să iei cu mașini. Poate să vezi acolo, filmează să vadă la roate, că am încercat, dacă vrei mai încerc o dată. Nu. Azi dimineața am căzut. Acum nu mai uitați că sunt merg. Unde să vezi Dumnezeu. Niciodată nu m-am dus cu pumnul la nimeni, bă, faceți-mi, dar măcar cât de cât drumul să se facă. Am să bat aici o lună jumătate la canalizare și la apă, de-am băgat apă aici. O lună jumătate am să bat. La 1,10 m, 1,20 m am băgat de adânc. Pe banii dumneavoastră sau cum? Pe banii mei, toți de aici, care au fost tăi. Spune ce înseamnă, că ești Aici a fost drumul de intram până aici. Drumul ăsta, eu l-am făcut mereu, că aici era de intrai până în Știu burtă. că eu... Canalizarea eu am săpat-o cu vecinii, că o spus la primărie că n-are cum să vie să sape, că nu e utilaj. Au făcut poteca, alie personală, numai cu mașina, cu piciorul te să treci. N-ai voie cu nimic altceva, cu mașina, cu nimic. O pui interzis, nu? Păi am văzut. Dar eu m-am băgat și pe interzis. Uite, stai că acum e Fie bine. stai că Fieso, uite, Fieso și-a făcut casa aici. Uite-te băiatul ăla că s-o chinuit cu material. Oamenii ăștia sunt izolați aici. Aproape. Stăm în Sadu, Comuna Sadu, județul cea mai bengoasă. Avem un primar președinte la acord, mă. Ce vorbim, mă? Și în câmp s-au făcut drumuri mai bune ca ăștia. În câmp. Gândește-te cu ce și-o scot Fieso materialele. Păi aia mă gândesc. Cât o plătit pe lângă, da? Oh, păi plătești din cotă Eu am spus, bă, materiale. băiatule, trebuia să dași dracu ca să faceai la vale undeva. N-ai rost să vorbim. Eu am vrut să bag gazul, am plătit 4 milioane la primărie pentru că vine să bage gazul. Și? Și nici în ziua mi-a făcut, o zic că când soțul de masă mea să facă, să meargă să bage gazul. Acum eu am dat 4 milioane, fiul meu 4 milioane, nu o să vedem acum ce-s cu... Și ce-au zis că e cu banii? Dacă mă duceam la tribunal și... O zi dacă e de la tribunal, ce făcea? Păi cum, vă lua 4 milioane că vă bagă gaz și nu aveți gaz? Nu avem gaz. Au făcut maschița și când se duc să mene mai departe să ne bage... Ia știu, bă, dacă le făcut schita să ne și gaz. Ia. Ce mă, vă arăta. Bravo, vă arăta pe unde vine gazul, atâta. Ce băi? Păi ea cât mai era de acolo, putea și De din capul ăsta. 4 milioane numai vă arăta pe unde vine gazul. Sau... Noi nu avem treabă cu Valentin Ivan ca om. Noi avem treabă cu Valentin Ivan ca funcție de care profită, da, și ajută neamurile, angajează la ocolosul lui el, la apă, canalier, peste tot el. Pe oamenii ășia îi îndreptățește. Atât. Și am gătat.